băieți, la un nou episod pe YouTube, pe canalul meu. Bine v-am găsit la un nou episod. Aha. Bă, anu. Gata. Hai să mai merg. Hai, intervin și asta. Am auzit jocul Dark Master. Aici folosesc arma armei. Nu. Să nu uitați să apăsați butonul de like și de follow. Spooky. Ai fost chipsuit. Una din 10. Una din 10. Acum aici. 400. O pot bea cafea? Ciocanele, dacă îmi dă în cap, amețesc. Nu. Ei, ce să bag în mașină? De ce așa rău? Uite. Haideți, unde? Oi. Ha! E toți, bă, 4. 100 de lei pentru toți. Pa. Uitați, bă. Dacă ciocanul nu mâncă lucru. Nu-și iași. Este, bă, aproape s-a dus cu vădura. Cam atât a fost episodul de azi.